Salutare! În acest video o să vă prezint cum vă puteți completa taxele în UK ca și self-employed. Deci, presupunem că toată lumea are un cont de self-employed, adică aveți un cont creat pe gov.uk în care aveți un UTR number și aveți un cont, un număr de government getaway, adică aveți un cont în care vă puteți vă puteți să vă intrați online. Deci, dacă în caz că nu aveți chestiile astea, o să revin cu un video și cum vă puteți crea contul online și cum vă puteți uh, crea UTR number, adică totul online. Nu trebuie să completați nicio hârtie, nu trebuie să apelați la niciun contabil, să plătiți bani grei, pentru că majoritatea persoanelor, numai ca să-ți închidă anul financiar, ceea ce o să vă prezint eu în acest video, vă cer undeva la 120 de lire. Nu are rost să plătiți, este ceva foarte simplu, o să vă explic pas cu pas. Mare parte, 99,9% din persoane care sunt români și sunt în UK, poate să folosească această metodă și să-și închidă anul financiar în funcție de situația fiecăruia. O să vă explic aici, o să acopăr majoritatea situațiilor. Deci, cam mare acesta este ce o să vă prezint în acest videoclip. În primul și în primul rând, trebuie să scrieți self-employed login or self-assessment, care e una și aceeași. Apoi accesăm linkul de HMRC online. Mergem pentru varianta de sign-in. Asta presupunând că avem toți un cont. Selectăm Government Getaway. Deja avem un cont creat și trebuie să ne logăm în acesta. Trebuie să puneți numărul pe care îl primiți când vă creați cont. O să vă primiți pe mail. Dacă cumva nu îl găsiți, pur și simplu intrați în e-mailul care l-ați dat, scrieți Government Getaway și o să apară acel număr care este identic, este diferent, un număr diferit pentru fiecare. Da? Apoi trebuie să introducem parola pe care ne-am ales-o când am creat contul. Apoi primim un număr de telefon pe numărul care l-am dat când am creat înregistrarea. Dacă cumva ați pus un număr de telefon și nu mai aveți acces la acel număr de telefon, o să revin cu un video dacă o să pun totul în acest video. Ideea este că video se face prea lung și nimeni nu vrea să-l urmărească. De dragul de a ține acest video cât mai scurt, o să trecem direct la cum completăm anul financiar. Dacă vreți să aflați mai multe detalii și o să scot videouri săptămânale despre chestiile astea, pur și simplu apăsați butonul de subscribe și like la acest video, apăsați și clopoțelul pentru a primi notificări când scot câte un video. O să fac video și cum vă puteți schimba numărul de telefon. Deci, acesta este numărul meu care se termină în aceste cifre. Eu încă am acces la acest număr, dar o să fac un video cum vă puteți schimba numărul dacă nu mai aveți acces la acest număr. Dacă vreți să adăugați și alt număr, o să fac și video cum puteți și adăuga și alt număr în afară de acel număr. Momentan rămânem la acest video. Să continuăm că deja ne-am lungit cam mult. Continuăm după ce a spus codul și voilà, avem acces la contul nostru. Da? Aici avem mai multe căsuțe în care vedeți fiecare. Asta ne interesează pe noi despre self-assessment. Aici trebuie să intrăm pentru a ne completa anul financiar. Sunt mai multe căsuțe, o să fac un video și despre chestia asta în care o să explic fiecare căsuță și ce puteți găsi aici și cum puteți să le folosiți în viața de zi cu zi în Anglia, ca român. Apăsăm pe self-assessment. Acum, ajungând la pagina asta, dacă în caz nu ați completat anul financiar, aici trebuie să vă apară. Aici o să apară o chestie în care anul financiar, de exemplu 2025-2026, nu a fost completat.
pur și simplu dați click pe acel link unde scrie chestia asta și vă trimite direct în pagina unde trebuie să completați. Eu o să apăs pe More Self-Assessment Details, pentru că eu am completat deja toți anii, dar pentru a vă putea arăta, o să completez din nou un an, pentru a putea să urmați exact pas cu pas ce fac eu aici, pentru varianta fiecăruia. O să menționez asta, vedeți mai târziu în video. Da? Ok. Current position, după cum vedeți, eu nu am nimic de plătit, nu am nimic. O să merg la tax years și o să selectez aici anul pe care vreau să îi dau amend. Eu am să-i dau amend pentru că deja l-am completat. Ok. Asta este pagina unde ajungeți. Nu. Această pagină este Delete Session. Ok. 2 secunde ca să ajung la pagina unde. Așa puteți vedea și cum puteți să ștergeți în acest video. Nu am plănuit să vă arăt chestia asta, dar eu trebuie să șterg asta pentru a vă arăta dumneavoastră cum cum se completează anul. Bun. Și am ajuns la pagina principală, da? Deci, dumneavoastră, dacă intrați acolo în cont, unde v-am spus că acolo puteți să găsiți un link, acolo găsiți linkul și odată ce apăsați pe link, o să vă aducă direct la pagina asta. Ce am făcut eu până acum? Pur și simplu am dat amend la unul din ani, ceea ce puteți face dumneavoastră dacă în caz că aveți nevoie să dați amendă, ați băgat o sumă greșită sau ceva nu ați băgat bine, ăștia de la taxe s-au prins și așa mai departe, trebuie să dați un amend la taxe și să băgați cifra care trebuie și cifrele care trebuie sau angajatorul care trebuie sau ce ați greșit dumneavoastră acolo în caz că ați greșit, dacă ați greșit intenționat sau dacă n-ați greșit, nu e treaba mea, eu doar v-am arătat. Dumneavoastră ce să știți, ce să faceți, fiecare pe răspunderea lui. Acest video este doar pentru a învăța fiecare cum să își poată, sunt doar informații pe care vă le ofer, nu vă învăț să faceți nimica. Da? Vă învăț să faceți, să închideți anul, dar nu vă învăț să faceți alte chestii, da? Ca să fie de înțeles. Bun. Deci, mergem mai departe. Aceasta este pagina, după aceea ați accesat linkul pentru completarea anului, care o fie la anul, că e 2024-2025, că e 2023-2024, că e 2025-2026, este, toate sunt același lucru care trebuie să faceți. Bun, o dată pe pagina asta coborâți în jos, aici aveți adresa, dacă în caz că ați locuit la altă adresă, puteți să selectați nou, și pur și simplu trebuie să vă puneți adresa, de când care este adresa, până la data care ați locuit la acea adresă și apoi să vă puneți noua adresă. Eu încă sunt la aceeași adresă. După cum vedeți, la majoritatea chestiilor sunt deja completate. Odată ce și dumneavoastră vă deschideți contul, majoritatea anilor sunt deja, aici este data de naștere, dar deja apare. Aici o să apară și la dumneavoastră, deci nu trebuie să puneți data de naștere. Unde nu avem chestia de opțional, înseamnă că trebuie completat căsuța respectivă. La unde este opțional, dacă vrem o completăm, dacă vrem nu o completăm. Eu nu o să completez ce este opțional, o să merg decât ce este important pentru a o putea închide anul. După cum vedeți, sunt completate deja, pentru că eu am închis anul, acum dau doar amend, dar dumneavoastră nu o să aveți selectat acesta, deci vedeți, trebuie să dați select, deci selectăm nou. Nou, asta în caz că nu aveți, nu sunteți căsătoriți sau aveți un civil partner care e registered blind to local authority oral, adică aveți un partener care este orb sau ceva de genul. De dragul de a crede că nimeni nu are așa ceva probleme și toate astea, o să selectăm nu la toate cele trei. Aceasta este pentru Student Finance, în caz că ați luat, aveți luat la Student Finance, ați aplicat, ați făcut o școală, eu știu fiecare cu situația lui. Da? Deci eu am selectat nu la toate. Mergem mai departe. Aici, asta este cea mai importantă, dacă ați fost employer sau dacă ați fost self-employer. Aici sunt selectate nu la mine, dar o să punem. De exemplu, dumneavoastră ați lucrat ca employer sau PAI, mai exemplu, da?
O să vă arăt. Dacă punem, da, de exemplu, dacă ați lucrat ca employer, acesta este self-employed pe 60 sau pe 45. Pe 45, pe 45 se oferă de obicei când părăsiți un loc de muncă. De exemplu, lucrați până în data de decembrie, lucrați la Tesco și apoi mergeți și continuați la Sainsbury sau ceva de genul. Tesco trebuie să vă dea un P45 că ați terminat munca acolo, da? La sfârșit de an, în aprilie, pe 5 sau pe 6 aprilie, pe 6 aprilie, când se termină anul financiar în Anglia, că el ține de pe 5 până pe 6 aprilie, deci nu este 1 ianuarie și 31 decembrie sau 30 ca în România. Deci, compania la care încă lucrați, la fiecare sfârșit de an trebuie să vă dea un P60. O să revin și la acestea. De exemplu, dacă aveți un P60 sau un P45, înseamnă că ați fost employer. Da? Și dacă ați fost employer, trebuie să selectați yes și trebuie să selectați câți employer ați fost. De exemplu, dacă ați lucrat, cum v-am spus, până în decembrie la Tesco și după aia până în aprilie la Sainsbury, trebuie să selectați 2 employer. Da? Pe unde scrieți Tesco trebuie să treceți detaliile despre P45 și unde scrieți Sainsbury trebuie să treceți despre P60. Da? Eu o să trec un employer, da? Și o să trec Great Beer Distribution, da? Ok. Acum că am lămurit că asta este cu employer, vorbim despre self-employed, da? Dacă ați avut venituri mai mari de 1000 de lire în self-employed, trebuie să le declarați, da? Selectăm yes. De exemplu, la sfârșit de an, dacă lucrați pentru self-employed, asta să ține, de exemplu, persoanele care lucrează în construcție, lucrează pe CIS sau sunt self-employed, pur și simplu sunt self-employed, nu neapărat în construcții. Da? Cei care nu sunt în construcții de obicei plătesc 30% taxe, cei care sunt în construcții plătesc 20% taxe dacă sunt înregistrați ca CIS, da? O să fac un video și despre asta, cum să te înregistrezi ca CIS în 2025-2026 și o să se schimbe și sistemul ăsta de la HM Revenue, o să revin cu video și despre asta, o să trebuiască să completați, din câte am înțeles de la ei, în 3 luni și sunt mai multe detalii care o să schimbe. Pentru asta, ca să puteți să vedeți chestia asta, apăsați butonul de subscribe, like la acest video și apăsați și pe cel cu clopoțelul pentru că o să primiți notificare când scot videoul despre chestia asta. Foarte important, o să schimbe foarte mult sistemul în Anglia și o să vedeți, o să vă ajute foarte mult, o să fac video pas cum puteți să faceți chestia asta. Plus de asta o să intru și în detaliile de companii și așa mai departe. Da? Deci asta este, de obicei, cam așa sunt în mare parte diferite de la companie la companie, dar în mare parte trebuie să scrie săptămânal sau lunar banii pe care i-ați luat de la companie, gross income, toți banii care i-ați luat, income tax, banii care... Deci, dumneavoastră, că asta este gross income tax, deci e income tax-ul. Vă interesează dumneavoastră, ăștia sunt banii care i-ați plătit taxele, da? Gross income este tot venitul, incluzând și taxele, da? Pe care le-ați plătit. Asta este gross income-ul pe care, cum o să ceară, o să vă arăt exact mai încolo cum o să faceți și income tax-ul. Astea sunt taxele care le-ați plătit. National Insurance Number nu se recuperează, după cum știți, nici ca employer, nici ca self-employer. Toată ce e plătit și cu asta, da? Numai că diferența este că ca self-employed plătești 12% și ca employer plătești puțin mai mult din câte știu eu. Da? Ok, revenim și la asta, să continuăm mai departe. Hai să punem și aici tot 1 la business name. Putem să punem Stone Bridge Contracting, da? Sau nu? Hai să punem, da? Să spunem că lucrăm în clinic sau dacă lucrați în construcții, puneți numele companiei. Scrie pe acest care îl primiți de la companie, aveți numele complet al companiei care vă eliberează pe nu contează dacă dumneavoastră munciți pentru compania A, dar dacă sunteți plătit de compania B, trebuie să treceți numele companiei B. Ok, mergem mai departe. Nu ați fost, nu, pur și simplu puneți nu la toate. Save and continue mai departe, că să nu lungim video. De obicei aveți nu la toate acestea. Da? Puteți să puneți pauză la video dacă cumva mă mișc prea repede cu cursorul, puteți să puneți pauză. Pe pagina aceasta este nu la toate.
Pagina 3, nu la toate, nu aveți charity, nu aveți așa ceva, nu aveți tax advisor, că nu mă aveți, odată ce faceți taxele, le faceți, puteți să urmăriți video-ul meu și puteți să le faceți singur, nu trebuie să mai dați bani la contabil sau ceva de genul. Asta este pentru contabil, nu aveți așa ceva. Aici este dacă accesați în capacitate pentru altcineva, adică dacă altcineva vă închide taxele, nu trebuie să mai vă închide altcineva taxele, urmăriți video pas cu pas și asta. Oh, bun. Save în continuu. Acum trebuie să băgăm datele companiei. Da, Great Bear Distribution Loan. Bun. Vedeți că avem Great Bear Distribution. Asta este pentru employer, da? Pentru employer să spunem că avem pe 60, da? Care se dă la sfârșitul de an. Deci încă munciți la compania aia și o să munciți în continuare, da? Bun. Employer PI Reference. După cum vedeți, o să vă ceară Employer PI Reference. Foarte important, trebuie să-l puneți pentru ca HM Revenue să vă poată accesa istoricul unde ați fost dumneavoastră plătit și câte taxe ați plătit ca să vă dea banii mai repede. Cât vreți să obțineți, odată ce puneți acest număr, banii o să-i primiți undeva la 2 săptămâni în cont. Acesta este Employer PI Reference. Să nu cumva să treceți acesta Work Payroll Number, acesta este doar pentru companie, pentru a vă putea găsi pe dumneavoastră în sistemul companiei, nu are treabă cu HM Revenue. Acesta este numărul HM Revenue-ului și chit că este pe P45, chit că este pe P60, pe P60 a fost acolo, chit că este pe P45 aici, Employer Pay Reference este la fel, primele 3 litere este o bară și apoi următoarele litere, da? Deci, după cum puteți vedea și aici, sunt 3 cifre, 2 litere și ăsta poate să fie diferit uh, de la persoană la persoană. Nu sunt toate la fel, poate să puteți să aveți și o literă și o cifră aici și în partea asta la fel sunt, dar cam ăsta este, de exemplu, sunt 3 cifre sau litere sau amestecate între ele, este o bară și apoi un număr, da? Cam ăsta este employer PI reference. Și după cum vedeți și scrie employer PI reference aici, aici e work payroll number, pur și simplu e numărul muncitorului, ca să spun așa, la compania unde munciți dumneavoastră. Nu vă interesează asta, că dumneavoastră cum închideți anul, acesta vă interesează de aici, da? Chit că este pe P45, chit că este pe P60, da? Puneți numărul, așa, acum, este suma care dumneavoastră ați fost plătit în, la acest employer. De exemplu, o găsiți pe P60, de exemplu, total for this year. De exemplu, aici este, asta este suma care, total for year. Asta este suma pe care dumneavoastră ați fost plătit, da? 891, să spunem, da? Apoi selectăm nu, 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 save and continue, there is a problem, ok, nu am intrat, hai să punem 891 aici, taxe, am omis să pun taxele, da? Și de exemplu, hai să mergem la P60, câte taxe am avut? Am 18,60, da? Astea sunt taxele pe care le-am avut. Aici băgăm taxele pe care noi le-am plătit, da? De exemplu, pe P60, astea sunt taxele care noi le-am plătit pentru acest employer, da? Dacă aveți pe 45, total tax, total tax to date. Aici o să apară suma unde dumneavoastră aveți taxele, toate taxele care au fost plătite pentru acest employer, da? Aici dacă ați primit beneficii pentru acele taxe de la
Această companie nu. Save în continuu. Ok, am băgat în wrong format. Trebuia să punem punct în loc de virgulă. Să punem acum punct. Am apăsat virgulă în loc de punct. Da? Apoi avem alte informații despre acea companie. Puteți să scrieți aici, de exemplu, ce vreți dumneavoastră, dacă cu ce se ocupă acea companie, dar este opțional, după cum am spus, și nu stau să completăm acele chestii. Nu are rost să le completați dumneavoastră, deci save în continuu. Ați avut, ați încasat de la acest employer mai mult de 85.000? Nu, nu am încasat după cum ați văzut. Nu, punem și la aceasta. None of those apply. Asta e în mare parte pentru National Insurance Number, cât să vă ia ei bani, deci de obicei punem none of those apply. Ok. Detalii, deja am trecut, am terminat cu employer, acum suntem după cum e fill your return details for cleaning service, unde am pus cleaning service. Asta este pentru pagina pentru angajatorul ca și self-employed. Dacă puneam de construcție, era acel invoice-ul pe care vi l-am arătat. Acest invoice care era, acest invoice este pentru cineva din construcții cu CIS-ul, da? Cleaning service, describe a business, putem să scriem apoi cleaning service, da? Cu asta se ocupă, cu asta ne ocupăm noi la compania respectivă, deci facem curat, firmă de curățenie, da? Unde e opțional? Opțional, e opțional, nu ne interesează, tot e opțional, save în continuu, data până la care sunt făcute până la 5 a 4 a 2024, că eu sunt în anul 2023-2024 și anul financiar acesta a început în 5 aprilie 2023 și se termină în 6 aprilie 2024. Da? Același procedeu este și pentru anul 2025-2026, 2024-2025. Numai că dacă completați pentru 2024-2025, aici o să fie 2025. Dacă completați pentru anul 2025-2026, aici o să fie 2026. 2000, da, 2026, da? La mine este 2024. De obicei, este anul care vi-l arăt aici, ultima cifră, da? 5 a 4 până atunci este făcut. Save în continuu. Turnover, taking fees and money of the business. Aici trebuie să puneți totalul, da? Gross income 122,66, da? Eu am să pun 122,66. Nu am să pun asta pentru că asta este doar, nu este invoice-ul meu și am să pun doar cât am eu. Este vorba de 13.123, da? Eu nu pun același lucru, eu fac acest video doar pentru dumneavoastră, eu o să bag datele mele, da? Dar dumneavoastră, de exemplu, să spunem că ați avea acest invoice, o trebuia să puneți 122,664, da? Acela e suma gross income, care trebuie să-l băgăm aici, la turnover, da? Mergem mai departe, restul sunt opționale. Aici, expenses. Dacă vreți să vă deduceți cheltuielile, da? Puteți să puneți ca și un singur și puneți toate cheltuielile, vi le calculați dumneavoastră după bank statement sau facturi sau ce aveți, da? Sau puteți să vi le puneți detaliat, da? Și pe următoarea pagină o să apară. Eu o să le pun la the single value, adică ca și o sumă singură care include toate cheltuielile, da? O să fac un video și despre ce cheltuieli sunt permise și ce cheltuieli nu sunt permise, ca și în construcții, ca și cleaner, ca și diferite profesii, da? Total expenses, să am 2190, da?
De exemplu, mi-am cumpărat haine pentru muncă și soluții pentru curățenie, da? Save în continuu, apoi, pe următoarea pagină, nu ne interesează nimic, pur și simplu save în continuu. Goods and services, totul e opțional, opțional, opțional. Vedeți că ne arată aici, după ce am scăzut cheltuielile, din cei 13.000 mai rămân decât 10.233, pentru că ei ne-au scos cheltuielile afară și rămân decât banii aceștia care sunt taxabili, dar nu sunt aceștia taxabili, că odată ce ai sub 13.000 și ceva, care este pragul de anul acesta, nu te taxează cu nimic pe bani, în fine. Era doar explicativă aceasta. Mergem mai departe. Nimic, nu completăm nimic nici aici, pur și simplu să le continuu. Aici, taxele care au fost luate, da? De exemplu, în acest avem income tax, da? Deci vedeți, taxele sunt 24. Total taxes include și National Insurance Number, da? Această persoană a plătit și National Insurance Number. Deci total taxes sunt 39.193. Noi nu trebuie să punem total taxes. De exemplu, noi punem income taxes, da? Taxele care au fost plătite pentru taxe. Nu avem treabă cu National Insurance Number. Ăsta nu o să cere înapoi și nu o să vi lea nimeni niciodată, da? Dacă aveți acest trecut pe self-employed. Majoritatea self-employed, 90% nu plătesc National Insurance Number. Sunt unele companii care opresc, da? Această persoană a avut oprit și National Insurance Number, da? Dar dumneavoastră vă intrați pentru income tax. Asta este ce căutați în invoice dumneavoastră pentru a trece aici, da? Și o să trecem suma de cât am eu pe acest. Ok. După ce vă introduceți suma de taxe care a fost plătită la income tax, da? Save în continuu. Vă întreabă dacă sunteți clasă 4 National Insurance Contribution, dacă sunteți exclus de a plăti această sumă, dacă vi se aplică una din aceste 5 căsuțe, majoritatea persoane nu se aplică, deci none of those apply. Alte informații despre această companie. Deci, asta este ce fac eu acolo, asta scriu, da? Save în continuu. Ok, save în continuu. Dacă vrem să plătim National Insurance Class 2 de National Insurance Number voluntarii, adică din voluntariat, nu plătim chestia aia, cel puțin nu vreau să plătesc și vă cred că e irelevantă de a plăti, oricum nu vă intră la, dacă nu plătiți îndeajuns, nu vă bagă ca și cum pentru pensie. La asta mă refer. Ok, următoarele trei întrebări ar trebui să fie să punem doar pur și simplu 0. Dacă în cazul nu vă apare nimic aici, fără a scrie nimica, nu vă lasă să mergeți mai departe. Se spune că e o problemă, deci trebuie să puneți 0 în aceste căsuțe, da? 3, 0 la fel. Dacă cumva dumneavoastră aveți taxe plătite, acolo o să vă apară taxe la prima căsuță, da? Acum această pagină, overpaid tax, adică taxele care dumneavoastră le-ați plătit și ei trebuie să vi le dea înapoi, pur și simplu, dacă puteți să puneți yourself, dați mai departe, o să vină detaliile unde dumneavoastră trebuie să vă băgați numele băncii, numele persoanei care primește bani, adică numele persoanei, adică numele dumneavoastră, sort codul și account number, da? Trebuie să fie cardul dumneavoastră, nu la altcineva. O să mă întorc înapoi. Dacă vreți să nominați pe cineva, adică să altă persoană, nu dumneavoastră, altă persoană să primească banii, nu vă recomand să faceți chestia asta, că de obicei nu prea vă bagă banii dacă nominați pe altcineva.
Este o chestie care este aici, dar nu prea primește banii altcineva dacă nu este contul dumneavoastră, da? Eu o să pun not applicable, pentru că nu vreau să bag contul acum aici, dar dumneavoastră trebuie să vă băgați contul, da? Mergem mai departe, pur și simplu dăm continuu, nu ne interesează partea asta, nu, selectați nu, any other information, opțional, totul e opțional, save and continue, am completat tot, după cum vedeți, am completat și despre employment, unde am fost ca employee, adică angajat, și ca self-employed pentru compania cleaning service, da? Next, aici ne arată. Și după ce cum vedeți, total tax repayable to you, adică banii care trebuie să-i primesc eu e 2341, da? Save and continue, save and continue, tică inbox, submit, trebuie să facem un security check, ne băgăm și parola, apăsăm, op, invalid, da? Da? Deci băgăm government gateway și parola, apăsăm sign in, ne trimite un cod din nou, trebuie să băgăm codul pe care îl primim pe telefon, cum am primit prima oară când ne-am logat aici. Continuăm și apoi trebuie să primim confirmarea de la ei. După cum vedeți, se trimite și trebuie să așteptăm un număr de referință ca să fim siguri că HM Revenue au primit ce am completat noi aici și o să proceseze în scurt timp. De obicei durează undeva la 72 de ore. Da. După cum vedeți, am primit și un receipt cu acest număr. În caz că vrem să aflăm mai multe despre ce am făcut noi aici și nu primim ce ne trebuie, pur și simplu trebuie să sunăm la HM Revenue și le putem da acest număr de referință și ei o să știe despre ce este vorba, da? Cam atât pentru ziua de astăzi. Vă mulțumesc. Nu uitați să apăsați butonul de subscribe, like și clopoțelul pentru a primi noi notificări despre următoarele video pe care o să le fac. La revedere!